suntem aici. Hai mă că e mai frumos decât al nostru. Mă lași că la un... Hai mă că e mai frumos decât al nostru. Liniște, liniște. Hai să ne ascundem, haideți să ne ascundem. Ascundeți-vă. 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 Ba da, haideți. Bă, ce ai? Stai până la poartă acolo. Și la moarte ce v-a zis? Să mergem înapoi. Și Cristian ce-a zis? Cristian s-a dus singur. Ce-v-a făcut-o? Trebuia să ne așteptăm. Voi ce faceți, mă? Ați venit la noi? Vă admiram brad, deci aveți Păi e un brațul nou la brad noi. foarte împodobit, deci un brad. Eu cred că mai trebuia să mai puneți ceva. E mai frumos, dar al nostru mai frumos de la bacul de acolo. Trebuia să mai puneți, mă. Ce să mai Să spun? mai puneți, mă, că e prea gol. E frumos așa. Ce e aici? Ce e aici? Ce se vede? Ce e aici? Ce se vede? Nu-ți place? Dezordine.